Salut! Astăzi vă voi prezenta o sculă de care zici că n-ai nevoie, dar o să ai nevoie. Și anume o presă pentru papuci. Hidraulică de 12 tone. Deci cu garnituri de rezervă. Și are asta pentru toate tipurile de papuci. În perechi sunt. Și care vin așa și strânge papucul tot cu cablu. Și poate folosită la papuci pentru baterii, pentru asta cablu de sudură. Aici are butonul de on, când e pe on și fac. Acum are forță. Foarte grea. Când e pe off, dă drumul la aer. Am cumpărat-o de pe eBay UK. Puteți să o cumpărați și de la noi din România. O recomand, e foarte bună. Modelul ăsta. Și cam atât, mai mult are. Are tot fel de dimensiuni aici, văd că destul de mari. YQ-300 hidraulică. Și cam atât. Bye bye.